cunoaștere, dacă și dumneavoastră sunteți sub monitorizare. Știți de ce? Imaginați-vă, sunteți undeva, sau aici în țară, sau undeva peste hotar, la un restaurant, cafenea sau un metro, se apropie cineva și vă rog un foc. Mai schimbă câteva cuvinte cu dumneavoastră și acea persoană, pe care nici nu o cunoașteți, este sub, cu statut de învinuit sau bănuit de către Interpol, serviciu secret. Ei vă fotografiază și se interesează. Cine este această frumoasă doamnă care a schimbat câteva cuvinte? Este un complice sau nu? Are relație sau nu? Și atunci, în acel moment, nimeriți sub monitorizare. În anul 2007, jurnalista Lorena Bogza lua masa într-un restaurant. La un moment dat, de ea s-a apropiat un cetățean care era monitorizat de Interpol. Cetățeanul i-a cerut un foc. Și-a aprins țigara și a schimbat câteva vorbe cu jurnalista. I-a zis că vremea afară este frumoasă, că îi place să ia masa la acest restaurant și că pulpa de miel este specialitatea lui preferată. După care, domnul monitorizat de Interpol s-a înclinat și s-a retras. În acel moment a început monitorizarea Lorenei Bogza de către Interpol. Monitorizarea a durat 5 ani. În primul an s-a stabilit cu precizie că niciuna din cele 438 de persoane cărora Lorena Bogza le-a dat în viața ei un foc de țigară nu a fost monitorizat de Interpol. În al doilea an, Interpolul a făcut analiza fizică, chimică, bacteriologică, genetică și moleculară a pulpei de miel preparată în acel restaurant. S-a stabilit că niciunul din miei serviți la acel restaurant de-a lungul a 38 de ani nu au fost monitorizați de Interpol. Tot anul 2009, Interpolul s-a ocupat de bricheta Lorenei Bogza. În ea nu a fost găsită nici cameră de filmat, nici microfon, nici gloanțe și nici bombă atomică. Pe parcursul anului 2010, Interpolul a încercat să afle dacă Lorena Bogza lua masa la acel restaurant doar pe vreme frumoasă, ori și pe vreme urâtă. S-a stabilit că jumătate din cele 128 de vizite efectuate la restaurantul cu pricina timp de 8 ani au fost pe vreme frumoasă, un sfert pe vreme așa și așa, iar un alt sfert pe vreme urâtă. În timpul uneia din vizitele la restaurant, s-a produs și un mic cutremur de pământ cu magnitudine de 3,4 grade pe scara Richter, pe care însă nici Lorena Bogza, nici ceilalți vizitatori nu l-au resimțit. Întreg anul 2011, Interpolul a studiat identitatea tuturor celor 28.345 de persoane cu care Lorena Bogza a venit în contact de la naștere și până în prezent. Niciuna nu fusese monitorizată de Interpol. Abia după ce în anul 2012 Interpolul a stabilit cu precizie că, timp de 5 ani cât a fost monitorizată, Lorena Bogza nu a mai dat niciodată un foc de țigară cetățeanului monitorizat de Interpol, jurnalista a fost scoasă de sub monitorizare. În felul acesta a fost demonstrată totala nevinovăție a Lorenei Bogza.